Așa. Vă dau scaunul aproape. Suntem la recuperarea unei părți din albinele care le-am adus noi, așa, Împrejur. așa. Și acum le recuperăm. Ele vor fi adăpostite la un loc sigur. Ca domnul Mihai a pregătit tot ce trebuie pentru ele. Iată căsuța lor pe zi sau pe două. Și imediat noi să facem procedura de a le aduce pe dânsele în sânul familiei. Ele sunt albinele cele rebele care au ieșit din știubiei și și-au găsit adăpost aici într-un loc așa. Așa. Domn Mihai, hai pregătiți-vă. Așa. Așa, domn Mihai face. Așa. Așa. Domnul Mihai cu multă atenție eliberează locul ca să fie mai ușor, așa. Să nu încurce frunzele, pentru ca ele să poată să le... Așa, așa. Iată-le, ele sunt... E o parte din albinele cele care trebuiau să... Procedura de stropire cu apă. Aghiazmă, da. Așa se recuperează roiul care iese din familiile unde nu mai e în cap. Și e ca domn Mihai, eu o să mă dau un pic mai într-o parte. Domn Mihai își pune ce are de pus acolo. Așa. Și să-ți dau farfica, domn Mihai? Nu trebuie, da? Așa. Cu pana, frumușel, așa. Domn Mihailea. Așa. Așa. Mai sunt deasupra un pic. Eu o să mă dau într-o parte, că ele sunt câteva care sunt agitate. Așa. E gata, domnul Mihai. Ia că domnul Mihai fiecare albin o prețuiește. Așa. Așa, ai cheamele acasă. Le numeri? Domnul Mihai, le numeri? Da. Așa. Acolo mai sunt câteva. Mai sunt câteva, da? Hai. Iată, ele au revenit aici. Iată așa. Le împreună ramele. Da. Așa. Hai. Frumoasă. Aha. Acum le punem așa. Și
le punem la iarnat.